bine, egal, să nu trebuia să se repete, să nu rămână. Telefonul sunt de silențiu, de acolo, de ceva. Bună ziua, bine ați venit la conferința noastră de presă, alături de mine domnul Vasile Pluteanu, candidat al Uniunii Social-Liberale pentru funcția de președinte al Consiliului Județean Neamț. Vreau să fac o introducere în conferința noastră de presă de astăzi, legate de evenimente importante care au avut loc în ultima perioadă, în ultimele zile. Și cel mai important lucru care ne-a bucurat pe cei mai mulți dintre noi, pe 90% dintre români, și care ne dă foarte multe speranțe, este căderea guvernului Ungureanu, de fapt un alt guvern Băsescu. Sunt lucruri importante care ne afectează viața și cu siguranță ne vor afecta viața în mine și pentru noi, cei din județul Neamț. Acest lucru a fost posibil pentru că și românii au dat dovadă încă o dată că au resurse în a-și apăra valorile democratice, în a-și apăra dreptul la o viață corectă și onestă. Guvernul Ungureanu a căzut pentru că au fost români care și la minus 20 de grade au stat în piețe și s-au bătut pentru drepturile lor. Au fost români care n-au acceptat să se resemneze. Au fost jurnaliști care n-au acceptat să fie altceva decât câinele de pază al democrației, așa cum trebuie să fie presa corectă și nu pisica mieroasă a puterii. Lucrul ăsta a fost posibil pentru că și dumneavoastră ați făcut să fie posibil acest lucru. Vreau să fac referiri concrete la ceea ce va să vină. Luni, guvernul USL va fi investit în Parlament. Sunt lucruri prioritare care se vor întâmpla în perioada imediat următoare, având în vedere că mandatul acestui guvern este de 6 luni de zile până la următoarele alegeri parlamentare. Au fost trasate câteva priorități esențiale care vor fi corolarul actului de guvernare al guvernării USL. Și mă refer aici. În primul rând, respectarea legilor fără excepții, fără derogări sau scuze. Repararea inechităților sociale. Implementarea unei viziuni economice de lungă durată, care să ofere predictibilitate, locuri de muncă și să protejeze resursele naturale ale țării. Depolitizarea administrației publice. Doar miniștrii și secretarii de stat vor fi numiți și sprijiniți politic. Toleranță zero față de corupție și clientelism. Continuarea eforturilor pentru atingerea obiectivelor din mecanismul de cooperare și verificare. Sunt lucruri importante, sunt lucruri esențiale care țin de buna guvernare. În tot aceste zile, aici, în județul Neamț, avem a ne lupta cu ultimul bastion, poate, al guvernării de tip Băsescu. Un ultim bastion care încearcă prin toate căile, mai ales necinstite, să se mențină la putere. Am avut de-a face, în ultima perioadă, cu încercări de a câștiga la masa verde, așa cum le place unora care au introdus blatul în politică, să câștige la masa verde bătălia politică, prin tot felul de tertipuri, prin tot tipul de șicane legislative. Știți foarte bine că domnul Pruteanu, domnul Vasile Pruteanu, candidatura domniei sale a fost contestată în mai multe rânduri de către diferite organizații, partide, partidulețe, cu toate aflate sub pulpana portocalie, vopsită în verde, a lui Tărâță și Ștefan. Și dacă, sigur, vreți să vă spun de unde știu lucrurile astea, să știți că sunt tot mai mulți pedeliști care știu și sunt conștienți că vor pierde puterea, vor pierde privilegiile și sunt foarte mulți care vin
la noi și ne spun lucrurile astea. Dar nu vreau să intru în detalii mai multe. Deci lucrurile astea sunt știute. Partidul Poporului aici la Neamț este o filială a lui Tărâță și a lui Ștefan. Și asta o spun răspicat. La fel cum și ONG-ul care a depus contestație împotriva candidaturii domnului Prutean. Sunt acțiuni disperate ale unor oameni disperați care știu că își pierd toate privilegiile, care știu că își vor pierde afacerile, unul își pierde libertatea, altul va continua cu falimentele, pentru că faliment a scris și pe Mobilex Roman, și pe Umaro Roman, și pe Petroforest, Piatra Neamț, zeci de mii de locuri de muncă pierdute. Asta se vrea acum? Cu banii strânși din falimentarea unor firme să se cumpere județul Neamț? Vor să ne dea nouă preocupare? Să umblăm prin procese, să umblăm pe la judecătorii, timp în care ei să pregătească zecile de mii de pachete și cumpărarea voturilor? Asta se vrea pentru județul Neamț? Dar detalii mai multe despre această chestiune, deci contestarea candidaturii domnului Pruteanu, vă poate da însuși domnul Pruteanu, care a trăit pe viu această experiență. Înainte de a face câteva referiri la tema anunțată de către domnul președinte Ursărescu, ca profesor de istorie vreau să vă aduc aminte de un lucru care s-a întâmplat după terminarea celui de-al doilea război mondial. Deci capitularea Germaniei, frontul a rămas în Asia, Japonia era țara care nu gândea că trebuie să se predea. S-a pierdut războiul și mulți soldați japonezi au rămas pe insule izolați și au continuat să creadă că vor câștiga războiul. Așa se întâmplă și la Neamț. Ei n-au înțeles că PDL-ul a pierdut războiul, stau în tranșee și caută să folosească diferite tertipuri pentru a arăta că sunt la putere. Nu vreau să intru foarte mult în detalii, dar toată lumea știe că la limita expirării termenului de contestație pentru candidatura mea, au apărut două entități care au dorit să mă împiedice să candidez. Vreau să fac următoarea precizare. La vârsta care oameni nu am intrat niciodată într-o sală de tribunal de ședințe. Am primit un telefon de la partid la 9 fără 20, la, mai bine la 20-40, la 9 se judecă un proces în care sunt contestat sau e contestată candidatura mea la președinția Consiliului Județean. Am venit și fundația respectivă, Elvetica, care are destule probleme, mai ales că nu mai administrează și copiii respectivi care erau la Dobreni, au fost încredințați instituțiilor statului, marelor nenorociri că nu mai primesc bani din Elveția în această perioadă și au făcut această contestație. Când la tribunal, și vreau să apreciez profesionalismul și echidistanța magistraților, atât de la Neamț cât și de la Curtea de Apel la Bacău, li s-a spus că nu au calitate procesuală, o fundație să conteste, la ora 11.45 în aceeași noapte, Partidul Poporului, prin președintele Fărcășanu, a depus și el o contestație și disperarea lor era fără margini. Vedeți dumneavoastră cine mă contestă? O fundație cu probleme și un președinte de partid care a avut o condamnare penală și în același timp este cercetat pentru infracțiunile regimului silvic. Așa cum a arătat și domnul președinte Ursărescu, într-adevăr, Partidul Poporului la Neamț este subordonat total PDL-ului, președintelui acestui partid. Și faptul că, dar mai multe detalii o să vă dea, cred că doamna notar Ioniță a încercat să critique funcționarea primăriei din Piatra Neamț, a fost chemată la Dan Diaconescu și înlocuită. Să spun, domnule, nu critica la Piatra Neamț. Vedeți dumneavoastră, disperarea lor se poate vedea și din faptul că într-un sondaj pe care l-am realizat în interiorul partidului pentru fundamentarea strategiei de campanie, mă detașez destul de mult față de principalul contracandidat. Îmi doresc să mă întorc la Consiliul Județean pentru a continua proiectele care le-am început. Despre aceste proiecte pot vorbi primarii PSD, PDL sau și cei de la PDL. După cum știți, în Neamț, în timpul cât am fost președinte la Consiliul Județean, s-au construit poduri, s-au asfaltat sute de kilometri și în același timp
Am reușit să implementăm proiecte europene și guvernamentale în valoare de peste 200 de milioane de euro. Eu am demonstrat și voi demonstra în continuare că am capacitatea să mă îndeplinesc promisiunile. Dovadă sunt sutele de proiecte de hotărâri inițiate de mine, care s-au acordat sume de bani pentru proiecte de dezvoltare locală și regională, pentru sănătate, cultură, sport și proiecte sociale. Aceasta este singura mea strategie, aș spune sinceritatea, onestitatea și dovada lucrului bine făcut. Vreau să demonstrez încă o dată nemțenilor că nu am, sau că am făcut multe pentru ei și în continuare singura mea preocupare este interesul public. Eu aș spune, acestea sunt datorii mele principale și cred că nemțenii vor ști să hotărască când va veni ziua votului. Acestea sunt principalele elemente pe care am vrut să vi le aduc noastră în atenție, normal, cititorilor și celor care vă privesc postul dumneavoastră la televizor, dar mi-a lăsat un gust amar. Dacă se clamează că se dorește o campanie cinstită, vedeți dumneavoastră aceste acțiuni disperate ale lor de a mă contesta, atât aici cât și la Bacău, și vreau să vă anunț că oficial că cele două contestații au fost respinse de Curtea de Apel Bacău. Ultimul proces a fost aseară la 5, când avocatul care m-a reprezentat mi-a spus și următoarea chestiune, chiar magistrații de la această curte de erau mirați, se vedea pe fața lor, de aceste acțiuni care nu au avut niciun fel de fundament. Au căutat să mă șicaneze, dar îi anunț pe această cale și prin intermediul dumneavoastră că m-au îndârjit și în timpul că voi, sau mai bine spus, în campania electorală care va începe pe 11 mai, voi demonstra nemțenilor că într-adevăr am realizat multe lucruri și nu vin cu promisiuni care sunt convins nu vor fi onorate de contracandidații mei. Am demonstrat că pot și voi putea în continuare. Vă mulțumesc! Eu aș vrea pe această cale să le mulțumesc judecătorilor care au arătat foarte clar cum stau lucrurile, care este dreptate și care au sancționat foarte corect încercarea de contestare a candidaturii domnului Vasile Pruteanu. În același timp, amintea domnul Vasile Pruteanu de un sondaj de opinie, eu vreau să vă dau niște detalii, nu foarte multe, pentru că, spunea și domnul Pruteanu, este un sondaj cu caracter intern, menit să ne ajute în stabilirea strategiei electorale, dar două lucruri sunt foarte importante din acest sondaj de opinie. Primul, USL-ul va câștiga alegerile în județul Neamț, detașat, atât la președinte de Consiliul Județean, cât și la Consiliul Județean. În același timp, pot să vă spun că domnul primar Ștefan s-ar putea să aibă o surpriză foarte mare. Deci lucrurile, trendul este total defavorabil domnului președinte, domnul primar Gheorghe Ștefan. Deci pot să vă spun lucrurile astea. Cred că lucrurile astea le știu și ei, de aici și disperarea și de aici și încercarea de a face absolut orice în a împiedica candidatura domnului Vasile Pruteanu. Îmi pare rău că domnul senator Ioan Chelaru nu a fost prezent astăzi. Vom face o conferință de presă joia viitoare, la care va fi prezent și domnia sa. Important este că mâine, și sperăm că guvernul USL va trece, asta va însemna clar sfârșitul epocii Udrea Boc-Băsescu și sperăm să însemne și pentru județul Neamț sfârșitul epocii Ștefan Tăriță. Sperăm că va fi și am convingerea că vor fi alegeri corecte. Vor fi alegeri corecte și fac pe această cale un apel către toți șefii din instituțiile de concentrate din Neamț să fie corecți, să fie deoparte de lupta politică, să șteargă impresia urâtă lăsată de alegerile de pe Colegiul 6, când instituțiile statului atunci au fost implicate direct în lupta politică, au denaturat votul politic, rezultatul votului în Colegiul 6 din județul Neamț. Dar ăsta este un alt subiect pe care vom detalia în conferințele viitoare și va fi un subiect foarte important pentru viitorul prefect și pentru cei
care vor trebui să aplice legea și să-i tragă la răspundere pe cei care, în loc să-și facă datoria acolo unde au fost puși să o facă, s-au implicat nepermis în activitatea politică, mai mult au făcut poliție politică în județul Neamț. Lucrurile astea se vor termina și un lucru este sigur, USL va câștiga alegerile în județul Neamț. Da. Vreau să închei cu următoarea chestiune. S-a comentat în fel și chip plecarea mea din PDL și vreau să vă readuc sau să spun următorul lucru. Vorbile unui mare politician englez: unii își schimbă principiile ca să păstreze partidul, alții schimbă partidul ca să-și păstreze principiile. Mulțumesc! Și vă mulțumesc. Dacă aveți întrebări, vă stăm la dispoziție. Sunt dați de care comunitatea noastră nu s-a luat în considerare și în urmă că nu s-a un sondaj nou. Nu, este un sondaj, este un sondaj nou. Da. Domnul Trăgușan a luat. Da, da. Și nu știu iar până problemă domnul Ștefan. Vreau să vă spun că la Piatra Neamț, dar intru deja în detalii foarte multe, se tinde să se atingă votul politic al USL-ului. Deci votul politic al USL-ului potențează orice candidat pe care îl avem. Considerați că este normal așa? Ca un vot negativ? Domnul Daniel Mără, eu acum 4 ani de zile am candidat la Roman și în toate sondajele de opinie eram cu peste 50%. Dacă întrebai prin Roman, toată lumea vota cu Ursărescu. Candidam din partea PNL-ului, care atunci era după un final de guvernare, care a târnat ca o piatră de moară de picioarele mele și vrând nevrând am constatat după vot că s-a mers exact pe votul politic. Și candidatul PDL-ului, care era la 4, 5, 6, 7%, s-a dus în scorul politic în 30% și asta s-a întâmplat. Deci asta s-a întâmplat. Până la urmă este un lucru firesc. E un lucru bine că se întâmplă așa, că spuneau și cei portocalii dinainte, nu? Că e bine să avem și la Roma, și la Piatra Neamț, și la Consiliul Județean, să avem peste tot portocalii, că o să curgă lapte și miere, dacă toată lumea o să fie portocalie. Sigur. Am văzut ce s-a întâmplat. Întrebarea mea este legată de domnul Drăgușanu. Cum se face să toate conferințele de presă când sunt la mare și la mare nicio reprezentant al Partidului Conservator? Ei nici măcar nu știu când a fost organizația astfel de manifestări, reproșează presii mie personal, nu știu, și altor colegi, când îi evităm. Și acum repet că mi-a dat colegul ideal. Îi se pare normal, mai ales dacă ai un procent bun, să nu fie alături de dumneavoastră? Că mai avem 3 zile și încep campania electorală. Ai, tocmai asta este, că campania electorală nu a început. Cu siguranță o să-l vedeți în campania electorală. Acum este o conferință de presă organizată la sediul Partidului Național Liberal. Domnul Cudan este membru al Partidului Național Liberal. Eu sunt președinte al filialei Neamț al PNL. Este o conferință de presă care ține de PNL. Vă spuneam, săptămâna viitoare, joi, va fi o conferință de presă la care va fi și domnul senator Ioan Chelaru de la PSD și cu siguranță va fi și candidatul la primărie, domnul Drăgușan, din partea PC. Vă mulțumesc. O duminică plăcută.